Ce facem, frate? Nu începem! Sigur, suntem în întârziere. Ne-a adus Mișu textele. Eu la 6 am la televiziune. Da, hai atunci. Hai să vă mai spun una. Păi hai. Da, mie mi-a plăcut întâmplarea aia așa. Stai, cum era, domnule? Cum a dat unul dintr-una într-alta. E, poftim varde de glumă. Da, chiar așa. Că așa de omul din una în alta. Hai, zi. Uite, nu mai departe decât ieri, Mitică se întoarce acasă și află că fisa aia mică i-a adus un 3 la geografie. Mitică se înfurie, își aduce aminte de pedagogia părintească și trage câteva. Aia mică țipă. Soră sa mai mare sare să ia părerea și Mitică îi dă și ăstea câteva. Și uite așa, dă omul din luna în alta. Sora mea cea mică știe tot ce fac, știe că aseară am întârziat. Și atunci polițaiul spune: chestiunea e mult mai serioasă. Geamul e spart și pe dinăuntru și pe din afară. Lasă-o baltă, gluma asta am mai auzit-o. Și ce stric eu dacă s-a spart la fel? Avem timp. Vă rog, gata, liniște, terminați cu glumele. Începem, dați drumul la glume. Ce-a zis? Eu niciodată nu știu ce vrea ăsta. Ba să terminăm cu glumele, ba să dăm drumul la glume. Dragă, eu la 6 am televiziune. Vă rog, liniște, operatorul de sunete gata? Gata. Hei, cine asta? Scuzați, a fost o confuzie. Asta era altă glumă. Imediat, vă rog. Scorul Apgar, întrebuințat astăzi în lumea întreagă și în funcție de care se apreciază starea de sănătate a nouă. Alo, ce faceți? Astea nu sunt glumele noastre. Unde sunt, frate, glumele din emisiunea lui Marin Idricianu și Petru Stoian? Băi, nu că faceți o confuzie. E vorba de Petru Idricianu și Marin Stoian. Mă rog, scuzați, a fost o confuzie de nume. Ce-ați zis? Marc a spus confuzie de nume și eu am la televiziune. Nu se poate, uite textele. Aici scrie... Confuzie de glume. Ce lume! Lumea vrea să te amuze și e bine tot mereu să ai zâmbetul pe buze, râdeți deci cum râd și eu. Încurcături satiric-muzicale în regia lui Alexandru Darian. Da, copii, când îți place un lucru foarte mult, spui că este o încântare. Ați înțeles? Da! Ia să vedem, Neluțu. Să privești marea, ce încântare! Bravo, Simona. Muzica aceasta este o încântare. Bravo, Gigel. La Prozar vânzătorul pune cartofi în cântare. Confuzii de poante. Horia Șerbănescu, Rodica Sanda Țuțuianu, Dem Savu, Alexandru Lulescu, Ciupi Rădulescu, Lucica Zorini, Sorin Gheorghiu, Marta Savciuc, Paula Rădulescu, Decebal Curta, Mihai Stoenescu și Dem Rădulescu. Nu vă faceți vreo iluzie! Când nu râdeți, e o confuzie! Și atunci, muzică în concluzie. Voi râde iar, ca un cântec din nou voi fi. Auzi tu, de ce nu te căsătorești cu Lili? Are un mic defect de vorbire. Nu vorbi, care anume? Nu poate să spună da. Vrei să fii soția mea? Nu, dar voi recunoaște întotdeauna că ai gust. De ce te-ai certat tu cu Ionel? Aseară m-a cerut de nevastă. Și ce e rău în asta? Păi acceptasem cu o seară înainte. Ce să fac? Nu faceți confuzii. De 3 ore stai și te uiți la mine cum pescuiesc. De ce nu pescuiești și dumneata? N-am răbdare. Merg pescarii pe un drum nesfârșit. Fantastic, ce mă relaxez stând așa pe malul apei cu undița în mână o zi întreagă. Nu așa?
Și când te gândești că sunt unii în stare să stea ore întregi în fața televizorului. Și acum să-mi răspundeți, ce se întâmplă dacă circulând cu o viteză de 90 de km la oră, pierdeți o roată? Nu se întâmplă nimic, că am o roată de rezervă. Da, vă rog, poftiți, e autobuzul plin, dar eu vă cedez locul meu, vă rog, luați loc. Nu mulțumesc că am stat destul jos, vin de la patinaj. Iarnă, chiar și fără soare, iarnă, tu aduci culoare, iarnă, pe obrajii noștri ne sărută cerul tău, iar cerul e un dans de stele, noi doi, noi dansăm cu ele, stele se topesc în ochii tăi, ne zâmbim, e iarnă din nou, peste pământ și glasuri de copii clopoței adună pe rând, cu vesele copi pe străzile argintii, hai cu ei. Iarna, cu podoabe albe, iarna, împletește salbe, iarna, ramurile toate le-am îmbrăcat în strai de lumini, vălul florilor de gheață, astăzi iarăși înlagață gerul, la fereastra mea șapte. Pașii caută în zăpadă drumul, fără să le vadă iarna, și-a întins covor și ne cheamă în jocul ei. Iarna azi o să aștearnă printre fulgi ce-or să cearnă rodul, rodul unui an bogat, an bogat. E iarnă din nou, peste pământ și glasuri de copii clopoței adună pe rând, cu vesele copi pe străzile argintii, hai cu ei. Pașii caută în zăpadă drumul, fără să le vadă iarna, și-a întins covorul și ne cheamă în jocul ei. Iarna azi o să aștearnă printre fulgi ce-or să cearnă rodul, rodul unui an bogat, an bogat. E iarnă, fără confuzii. Uneori ninge, uneori nu ninge, dar și când ninge... Bună ziua! Bună ziua! Nu vă supărați, asta nu ieșiți la zăpadă? Care zăpadă? Care s-a adunat în fața blocului. Și ce eu am adunat-o? Eu adun timbre. Și zăpada? Știu eu că eu fi dat prin cap să o adune. Aici nu e vorba de adunat, e vorba de cărat. Sau care cei de la parter, eu stau la etaj, ce-mi trebuie mie zăpadă? Problema nu se pune așa. Stau cam slab cu matematica. Problema se pune că trebuie să ieșiți. E datoria noastră, a locatarilor, să descongestionăm trotuarul din fața blocului. Mă rog, dacă zici că trebuie. Păi nu? Și din tot blocul tocmai pe mine m-ați găsit, ceilalți locatari de ce nu ies? Ceilalți locatari au ieșit de mult. Toți? Toți. Și n-au terminat până acum, rușine. De fapt, cu zăpada au cam terminat. A mai rămas gheața, că de-aia ziceam. Târnăcop aveți? Am, pentru ce? Pentru gheață. N-ați mai spart niciodată gheață? Ba da, acum i-am luat frigider. Eu vorbesc de gheața din fața blocului, pe care poți alune să-ți rupi un picior, o mână. Ce vrei, ceasul rău? Gheața care împiedică circulația. Este, azi dimineața a trebuit să ocolesc toate blocurile până la tramvai. Vedeți? Deci ieșiți. E sigur, cum să nu? Numai că acum aștept pe cineva o vizită. Vizită? Medicală, sunt bolnav grav. De ce? Nu știu, cred că am ceva care să ia. Ceva care să ia? Târnăcopul, hai, ia-l și... Da, păi sigur, da, stai că uite, nu-l găsesc, uite, l-o fi luat nevastă mea din greșeală în loc de umbrelă. Hai, lăsați astea, vă rog. Mă rog, am lăsat atunci, dacă vrei dumneata pe mâine, pe poimine, când zici dumneata... Vecine, ce înseamnă asta? Ce mâine, ce poimine?
Toată lumea s-a grăbit să iasă astăzi. În fond, dumneata, ce vrei, să ieși sau nu? E sigur, sigur că ies. Trece-mă și pe mine pe tabel să fixăm o zi când să ies și singur, de bunăvoie, voluntar, că dacă trebuie, pe săptămâna viitoare, așa, poate. Chiar dacă viscolul s-a încălțit, nu l-am simțit când mi-ai zâmbit. Bună ziua! Da, bună ziua, ce doriți? Știți, mi-am cumpărat de curând un cal și aș dori o pereche de pantaloni care să se asorteze cu... Da, vă rog, ce talie are calul? Donnez-moi vite deux grands verres de pierre pour moi et mon cheval. Alo? Alo? Tu ești, Gicule? Eu, da. Ce faci, iubitule? Știi, îmi pare atât de rău că te-am supărat aseară. Da, da. Tu ești un băiat atât de bun și am fost așa de rea cu tine. Mă ierți? Da. Crezi că ne putem vedea astăzi? Da, sigur. Ce fericită sunt! La 8 e bine? Da, dacă vrei tu... Foarte bine, atunci la 8. Ah, și să nu uit, felicitări pentru câștigul tău la loto, norocosule. Oh... N-am noroc, ce să fac? Niciodată soarta nu mi-a zâmbit. Mitică, trebuie neapărat să bați covorul ăsta. Eu, mamă, eu care n-am dat în viața mea într-o muscă. Draga mea, mi se rupe inima când te văd muncind atâta la bucătărie. Închide ușa, te rog. Oh, maestre, sunt convinsă că portretul pe care mi-l faceți va ieși foarte frumos. Categoric, nici nu o să vă recunoașteți. Costică, îți mulțumesc foarte mult că m-ai adus la expoziția asta. De ce zici că e? De pictură, mamă, de pictură. Îți mulțumesc foarte mult că m-ai adus la expoziția asta de pictură, dar trebuie să-ți mărturisesc cu mâna pe inimă că nu pricep nimic. Cum? Dar ce sunt lucrurile? Nu, adică obiectele, nu, adică astea rezemate de perete. Știu eu. Taci-mă din gură, mai bine ai învățat tabla mulțirii și pe urmă să te ocupi de estetică. Uite, draga mea, astea pe care le vezi tu rezemate așa de perete și colorate, așa cum sunt ele colorate, sunt, adică sunt un fel de... Uite aici catalogul expoziții. Să vezi tu ce zice. Ce zice? Ce zice? Zice că astea pe care le vezi tu, adică pe care le vedem noi, sunt elemente de ambianță psihocromă R. R? Da, R. Și? Ce și? Da. Și zice că elementele astea de ambianță psihocromă R au drept scop final... Taci din gură. O trecere posibilă spre un mediu ambiant de elemente R realizată prin transformarea receptorului privitor în parte constituantă a mediului psihocrom. Grozav! Nu fluiera băiețel, că nu ești pe Maidan aici. Tăticule, dar pe Maidan am voie. Termină că nu știu ce-ți fac. Lasă, dragă, lasă. Uite, mai bine citește din catalog. Așa. Pentru început vom lua în considerație faptul că lucrările sunt rodul unui mecanism desprins de motiv, ceea ce, nu-i așa, schimbă lucrurile total. Da, în felul acesta, cel care are cuvântul hotărător este artistul. Da? Iar nu observatorul atent, cu totul în altă situație, fiind un observator distrat. Tăticule. Și dacă până aici, nu ne abatem nici la dreapta, nici la stânga, va fi imposibil să nu ne dăm seama cât de evocatoare sunt aceste lucrări. Bineînțeles, dacă vom ști să facem efortul de a privi nu pur și simplu în jurul nostru, ci în noi înșine. Tăticule. Că nu pe pereții cheia misterului, ci în propriile noastre amintiri. Așa că, Costele, nu căscă ochii pe pereți. Eu îmi răcesc gura de pomană aici? Uită-te în tine! Tăticule, până reușesc să mă uit în mine, îmi dai voie să mă uit nițel pe fereastră?
Alecule, ce mai faci, mă, dragă prietene? Nu te-am mai văzut? Da, păi să tot fie vreo 5-6 ani. Tot bine, sănătos? Da. Și soția ta arată tot atât de bine? Da, numai că acum îi trebuie o jumătate de oră în plus. Sparge, mamă, oglinda. Așa. Numai că nu știu ce meserie ar trebui să-și aleagă fiul meu. Nu te poți baza deloc pe el. Atunci să se facă meteorolog. Deci, dumneavoastră vreți să lucrați la noi, la calculatoare, da? Da. Da, bineînțeles că știți cum se alimentează un computer. Bineînțeles că știu să alimentez un computer. Dar ce mănâncă de fapt? Deci vrei să te apuci de parașutism? Da. Dar te-ai gândit vreodată ce-ai face dacă nu s-ar deschide parașuta? Da, n-ar fi deloc plăcut, mai ales dacă ar ploua. Vai, tu dacă ai ști ce a fost în stare să facă soțul meu... De ce a făcut? A luat tot mărunțișul din pușculița băiatului nostru. E îngrozitor? Nu e așa? Tocmai când se strânsese destul ca să-mi ia o pălărie. Știi și tu că sala nu are decât 150 de locuri. Da. Așa că dacă vrei neapărat să participi la conferința mea, vino ceva mai devreme. Sigur, vreau neapărat să particip. Când are loc conferința? Joi la 5, dar nu uita, să vii mai devreme. Da, e în regulă, am să viu mai devreme. Marți, bine? Parcă mi-e cunoscut omul, ba chiar foarte cunoscut. Sigur că da, mi-a fost cel mai bun prieten, un bărbat și jumătate, ba chiar cel mai curajos bărbat pe care l-am cunoscut vreodată. Eram colegi de serviciu și prieteni buni. Cum naiba-l chema? Parcă Pop. Da, Pop. De altfel numele n-are nicio importanță. Era din Baia Mare. Adică nu, nici măcar din Baia Mare, din împrejurimi. Într-o dimineață, Pop îmi zice: ce facem azi? Ce vrei tu, dragă Pop, îi răspund eu. Atunci convenim să facem o plimbare pe munte. Luăm schiurile și iată-ne hăt, tocmai sus pe creastă. Zburam ca săgeata, fericiți că vedem cum lăsăm în urmă numai păduri întregi de brad. Nu ne-am dat seama că între timp vântul se răcorise și se lăsase o ceață destul de groasă. Drace! Zice Pop. Ar trebui... Da, stai că de fapt nu-l chema Pop. Avea un nume mai lung, ceva gen Popa. Să zicem Popa. Atunci Popa îmi zice: băiețași, ar trebui să ne gândim la întoarcere. Dar pas de te întoarce. Vântul sufla a furtună, noaptea se lăsase, uraganul se dezlănțuise. Grozavă idee pe capul nostru să ieși pe munte într-o zi ca asta, că era aproape de miezul nopții. Unde ne aflam oare? Popa, sau mai degrabă Popescu, că acum îmi amintesc, îl chema Popescu, care știa geografia ca pe apă, îmi spune: bătrâne, să știi că ne-am rătăcit. Era întuneric, beznă și se mai apucase să și plouă. Murați până la piele, ne-am cățărat în primul pom ieșit în cale, nicio luminiță la orizont halal de noi. O să ne dea lipsă mâine dimineață la condică, zisei, ca să zic și eu ceva. Ba chiar și poimine dimineață, răspunse amarnic Popescu. Mergeam printre brazi fără să știm încotro, doar așa ca să ne încălzim. Exclamă Popescu. Zăresc o luminiță, vezi? Uite acolo. Am urmărit direcția degetului lui Popescu și, într-adevăr, licărea o luminiță, dar foarte departe. Ne-am reluat mersul, accelerându-l. În fine, am ajuns. Pe stânci se înălța o construcție înfricoșătoare de piatră, în care viața părea să nu fie prea veselă. Să intrăm? Făcu Popescu hotărât. Găsim o ușă și pătrundem înăuntru. De undeva de departe răzbăteau până la noi zgomote de voci înăbușite care păreau că se ceartă.
Ne tot învârteam pe niște coridoare interminabile și întortocheate. Uneori zbura câte un liliac și aripile lui ne atingeau obrazul. Din colțul unui coridor, vocile pe care le auzisem ne izbiră urechile foarte aproape. Știi ce? Făcu Popescu, sau mai degrabă Proto-Popescu. Da, că acum mi-am adus aminte. Ne aflăm în sălașul hoților de cai. Nici n-apucă să termine bine vorba și o imensă ușă de fier se deschise larg și am fost inundați de lumină. Câteva zeci de bărbați ne văzură și care cu cuțite, care cu topoare se avântară spre noi. Fără să-și piardă sângele rece, Protopopescu își suflecă mânecile, trase sabia, luă poziția de apărare și strigă cu glas puternic: Firar să fie, domnilor geambași, de-ați fi și 1000 și 100.000, să nu-mi spuneți mie, Ionescu, dacă... Ăsta e, acum mi-am amintit. Ionescu-l chema. Taică-su e croitor la Târnu Severin. Păi cum, Ionescu, ăsta e. Afurisitul, ăsta, Ionescu. Ce tip și ăsta, Protopopescu. Și acum, onorat public, vă prezentăm pe marele iluzionist Farsolini. Nu încercați să dați iluzii ca să nu creați confuzii. Vă mulțumesc, vă mulțumesc. Așa, și acum cine dorește să mă ajute la o experiență unică, absolut senzațională, număr în premieră mondială? Vă rog, cineva dorește? A dumneavoastră? Nu? Nici dumneavoastră? Nu vreți? Păcat, e senzațional. În sfârșit, uite că vrea dânsa. Pe aici, vă rog, pe aici. Bărbații ar trebui să ia exemplu de la dumneavoastră. Așa, fiți calmă, calmă, destindeți-vă. Așa. Iar dumneavoastră, onorat public, spectator, vă rog să fiți atenți. Veți asista la un număr absolut senzațional în care rolul principal îl va juca această ladă. Iată, dânsa va intra aici. Vom închide capacul, așa? Vom număra până la 3. 1, 2, 3 și acum, voilà! După cum ați văzut, persoana care a primit să mă ajute a dispărut. Acum închidem din nou capacul. Din nou numărăm până la 3. 1, 2, 3 și voilà! Voilà. Da, nu a apărut. Închidem din nou capacul, numărăm iar până la 3. 1, 2, 3 și voilà! Da, iar n-a apărut. Mai încercăm o dată. 1, 2, 3, voilà! Voilà! Da, tot nimic. Onorat public spectator, îmi pare rău, dar este prima dată când nu reușește acest număr. Cine vrea să mai încerce? Dacă ai ști ce plăcut e să stai dimineața în pat și să-ți suni servitorul. Ai un servitor? Nu, am la pat o sonerie. Nu, n-au fost telefoane cât ați lipsit dumneavoastră. Da, unul singur doar. A telefonat soția dumneavoastră, că a vrut să vă amintească, dar nu-și aduce aminte ce, însă spunea că știți dumneavoastră despre ce e vorba. Nu știu ce am, dar de o bucată de vreme văd o pată neagră în fața ochilor. Ai văzut un oculist? Nu, numai o pată neagră. Dar de ce folosești 3 perechi de ochelari? Păi, unii pentru citit, alții pentru distanță și a 3-a pereche pentru a le căuta pe primele 2. Ia spune, Machi, de ce faci atât de mult în not? Pentru a mă ține în formă. Și pentru ce să te ții în formă? Pentru un not.
Alcoolul este dușmanul omenirii. Uite, dacă ar fi după mine, aș arunca în apă toate rezervele de alcool din lume. Foarte bine ai face. Și dumneavoastră sunteți antialcoolic? Nu, eu sunt scafandru. Ia mai toană un păhărel. Draga mea, de ce te servești pentru a face parchetul? Sunt bune mai multe, dar cel mai bun și mai bun e bărbatul meu. Așadar, fiica mea a consimțit să te ia de bărbat. Da. Ați fixat ziua căsătoriei? Asta o rezolvă ea. Vreți să faceți o nuntă mare sau ceva într-un cadru restrâns? Asta o rezolvă mama ei, soția dumneavoastră. Și din ce veți trăi? Asta o rezolvați dumneavoastră. Mă uit la dumneavoastră și nu-mi vine să cred. În fiecare zi sunteți mai tânără, Mă flatați, de ce exagerați? Atunci să spunem la fiecare 2 zile. Feel funky! Feel real good, y'all! Știi, dragă, am absolvit de curând un curs de bucătărie. Ei, bravo! Cred că soțul tău e grozav de fericit. Probabil. Cum probabil? Ce a făcut? S-a înscris și el la cursul de bucătărie. Eu, frate, sunt un om dintr-o bucată. La mine nu contează. Că nu-mi convine ceva, eu îi spun omului în față. Foarte bine. Uite chiar ieri, către prânz, că eram de dimineață la volan. Așa. Furios și obosit, zic, așa nu mai merge. Și directorul ce a zis? Nimic. A înțeles că nu mai avem benzină și a fost de acord să mergem să facem plinuri. Ah, Mozart, dragă, dacă știi ce înseamnă divinul Mozart și când te gândești că la 9 ani dădea concerte publice. La 8:30. Fie și la 8:30, dar să nu întârzi. Să trăiți, m-ați sunat. Da, Grigoriță, pleci imediat pe teren. Iar? Ce iar? Iar încep să te plângi. Trebuie să verifici, să examinezi, să analizezi și să-mi raportezi. Ce? Ce ne-a picat pe cap. O altă sesizare. Da, altă sesizare. Că nu știu ce se întâmplă, dar de la un timp curg sesizările astea una după alta. Și asta iar ne face una cu pământul. Și vezi tu aici sus în colț și ne semnează și ne cere să referim? Ne-am ars. Aoleu, a ajuns până la... Da. Și dacă se dovedește a fi exact, s-a terminat. Da, păi nici cu ala de înainte nu s-a dovedit să fie exact. Dar cine o fi anonimul ăsta? Un grup de consumatori ajungi la exasperare. Păi un grup de consumatori. Treci pe la toate unitățile și să nu te întorci până nu rezolvi toate problemele. Ia măsuri, Grigoriță. Păi credeți că termin în 5 zile? 5 zile în care te rog să nici nu treci pe aici pe la birou. Mie să-mi rezolv durerea de cap. De dimineață stau numai cu antinevralgice. Luați Codenal, că e mai puternic, dar da. Ce fac eu cu lucrările mele? De ce? Păi că după atâtea verificări de sesizări am cam rămas în urmă. Vedeți dumneavoastră că nu pot să-și alerg pe teren, să fiu și în birou, nu? Să ți le ia colegii și să le rezolvi. Păi în 5 zile nici n-au ce alege de ele. Dacă lucrează și Angelina de la aprovizionare... Hai, predă lucrările și pe teren. Grigoriță, au trecut 5 zile. Care e situația? Poftiți raportul scris. Sezizarea era nefondată. Bravo, Grigoriță, bravo! Păi 5 zile am umblat până n-am mai putut, dar degeaba. De ce să o ține lumea de astea? Nu-i nimic, Grigoriță. Bine că am scăpat noi de dureri de cap. Pot să îndrăznesc? Ce? Așa le-a și eu nevoie de o zi liberă. Că știți, am și eu de rezolvat o problemă familială. Ce vorbești, Grigoriță? De asta se arde acum. Ia treci și ajută-ți colegii, că sunt rămași în urmă cu lucrările. Păi... Hai la treabă la birou. Am înțeles, în birou. Să trăiți. Las că vezi tu ce sesizare primești din nou săptămâna viitoare. Iar te apucă durerea de cap, iar trebuie să fac teren, iar mă plimb 5 zile. Să te înveți minte să mă mai refuzi când cer și eu o învoire. Tache, de ce ai întârziat? M-am întâlnit cu un fost coleg de facultate. Tache, de ce mă minți? Tu n-ai făcut nicio facultate. Eu nu?
Dar colegul meu a făcut. Fiica mea este expertă în biologie, cunoaște franceza, italiana și pianul. Dumneata, ce știi să faci? Păi, la nevoie aș putea să gătesc și să cârpesc ciorapi. Ionele, unde te-ai zgâriat așa de tare pe nas? Iar te-ai bătut cu copiii. Nu, Tani, nu m-am bătut cu nimeni. M-am mușcat singur. Ascultă, Ionele, să nu-ți bați joc de mine. Nasul e deasupra gurii, așa că n-ai cum să ajungi să ți-l muști. V-am ajuns, Tanti, că m-am urcat pe scaun. Știți, n-aș vrea să mă considerați panicard, pentru că suntem chiar în ascensor, dar trebuie să recunosc că mie mi-e frică de ascensor. De ce? Nu trebuie să aveți nicio grijă. Ascensoarelor noastre li se fac periodic reparații capitale de siguranță. Da? Și când se fac aceste reparații? Când se uzează cablurile de susținere ale cabinei. Aha. Și când se constată uzarea cablurilor? Când se rup. Lasă-mi se frângă, se frângă, se frângă. Când se rup. Ce mult mă bucur că ați venit la noi. Rochia soției tale este o adevărată simfonie. Da, preludiu însă a fost o adevărată dramă. Peste 50 de minute vom fi la București. Serviți o bomboană? Serviți, vă rog. O bomboană, vă rog. Cine vrea o bomboană? Ce nu stau bomboanele astea pe care le serviți? Vă ajută să suportați cu mai multă ușurință presiunea din urechi. Poftim? Spune-mi, te rog, cum se poate scoate bomboana asta din ureche? Tată, hai să ne jucăm. Da. Ce, Tată? Hai să ne jucăm. Da, acum citezi ea. Hai, Tată, să ne jucăm. Preocupă-te și tu mai mult de copilul tău. Bine, hai să ne jucăm. Și cum vrei să ne jucăm? Păi, hai să ne jucăm de-a grădinița. Ei, cum adică de-a grădinița? Vezi să nu faci o confuzie. Nu fac nicio confuzie. Adică tu ești tata, Donald de copilul tău și eu sunt educatoarea. Hai! Și eu ce fac? Păi ziceam că e dimineață și tu vii să-l aduci pe Donald la grădiniță. Înțeles? Hai! Bine, bună ziua, l-am adus pe Donald. Bună ziua, adică v-ați adus fiul pe Donald Adamache. Da. Ați plătit taxa? Da, acum pot pleca la serviciu? Da, dar nu uitați să aduceți mâine hârtie colorată pentru toată grupa. Da, o să aduc, bună ziua. Bună ziua. Așa. Faptul divers. Ce faci? Păi gata, dacă ne-am jucat, acum citezi ea. Păi nu s-a terminat. Acum ziceam că ești după serviciu și vii să-l iei pe Donald acasă. Păi... Ce faceți? De ce nu veniți să vă luați copilul? Păi ziceam că... Păi ce ziceam? Ce, am să stau cu el până la noapte? Oamenii ăștia nu au pic de conștiință. Da, să vedeți, am întârziat, am avut o ședință. Nu mă interesează ședințele dumneavoastră. Eu nu sunt pus aici pentru ședințele dumneavoastră. Adică de-aia am făcut eu o facultate, ca să șterg la nas copiii altora și pe urmă să mai stau și ore în plus, că întârziați dumneavoastră cu colegii la o bere și veniți să-mi spuneți că ați avut ședință. Nu, chiar am avut, întrebați la fabrică, zonă. Manolică, tu nu stai și te uita cum discută oamenii mari. Mai bine du-te și bea laptele, că nu ți l-ai băut. Olguța, trage-ți pantalona și nu umbla așa. Of, copiii ăștia. Poftim, de-aia mi-am dat eu examenul de stat. Da. Ce da, de ce stați? De ce nu-l îmbrăcați mai repede pe Petrică? Pe Donald? Nu știu, sunt detașat aici temporar. Luați-vă mai repede copilul, nu o să stau aici 24 de ore. Da, imediat, vă rog să mă iertați că am întârziat. Dacă nu puteți veni la timp după copil, dați-l la căminul săptămânal. Și pentru mâine aduceți 20 de creioane colorate, ascuțite bine. Da, aduc. Să nu uitați să-i faceți pălărie de bucătar pentru serbarea de duminică. Da, cum să, pot să plec? Da, și să nu ne mai aduceți cutii de bomboane și pachete de ciocolată. Avem și noi leafă. Mai bine dați-le copiilor. Cum, draga mea, nu e gata mâncarea? Eu mă duc la restaurant. Așteaptă 5 minute. Și ce crezi, că în 5 minute o să fie gata? Nu, în 5 minute o să fiu gata să merg și eu cu tine.
Eu zic să mergem și noi. Ce se întâmplă acolo? Unde vreți să mergeți? De ce v-ați oprit? Păi s-au terminat glumele. Nu se poate, trebuie să fie o confuzie. Parcă până acum ce a fost? Ce faci, dragă? De ce ești mereu la fereastră când încep să cânti? Să nu fie vreo confuzie, să nu creadă lumea că ne certăm. E o confuzie! Și atunci, muzică în concluzie. De-ați avut alte iluzii, ne scuzăm pentru confuzii.